Monumentele istorice din Vrancea intră în lumea virtuală. În premieră în România, turiștii utilizatori de telefoane inteligente care vor trece prin județul nostru vor putea afla totul despre monumentele de patrimoniu prin intermediul tehnologiei de ultimă generație. Circa 250 de clădiri de patrimoniu vor fi dotate în curând cu plăcuțe conținând coduri QR, care îi vor trimite pe toți cei ce le accesează cu un smartphone către toate datele existente despre monumentul accesat. Cultura din Vrancea veche de sute de ani ține pasul cu noile tehnologii și intră cu adevărat în era digitală. Circa 250 de clădiri de patrimoniu din județ vor fi dotate cu plăcuțe QR care vor permite oricărui utilizator de smartphone accesul rapid la toate informațiile existente despre monumentul respectiv. Practic, telefonul mobil inteligent care citește plăcuțele se transformă într-un veritabil ghid turistic care oferă detalii despre mausolee, bisericile din lemn, casele memoriale și alte obiective de patrimoniu din județ. Prin aceste coduri QR și postarea informațiilor pe Google Maps, Vrancea intră, dacă vreți, în lumea virtuală. Vor fi promovate cele mai importante monumente istorice din Vrancea, în jur de 250 de monumente istorice. Printre altele vă pot spune că e vorba de mausoleele, cele 4 mausolee, este vorba de bisericile de lemn, este vorba de bisericile domnești, v-aș aminti biserica fostă mănăstire de la Soveja, Mera, Vizantea, Pufești, Domnești. Sunt obiective de patrimoniu care trebuie cunoscute și este foarte important ca în mediul virtual să pătrundă această informație. Primul monument care va fi dotat cu o plăcuță QR va fi Borna de Hotar din centrul Focșaniului, iar asta se va întâmpla cât de curând, în cel mult 2 săptămâni, iar accesul la informație va fi extrem de simplu. Apropiindu-ne cu un telefon mobil care are internet, cu o aplicație prin Android, prin sistemul acesta Android, se descarcă această aplicație și imediat, apropie la 20 de centimetri de acest cod, și îți dă toată informația postată pe site-ul direcției și pe Google Maps. Deci, practic, informația este lângă monument. Proiectul de transpunere a monumentelor istorice în mediul virtual a luat naștere din inițiativa Asociației Potpurii Focșani, la ideea unui blogger, iar acum este susținut nu doar de blogosfera locală, ci și de internauți din întreaga țară. Și nu e exclus ca în curând proiectul să fie extins la nivel național. Fiind vorba despre un proiect care se va desfășura în mediul online, nu se poate face nimic fără sprijinul blogosferei vrâncene. De fapt, am zis că de la unul dintre membrii ei a și pornit această idee și încet am atras susținerea unei echipe foarte importante de blogger la nivel național în România, și anume Dream Team. Avem foarte multă susținere pe internet, monitorizând tot ce înseamnă mediul online, bloguri și site-uri. Suntem bucuroși să vedem că din ce în ce mai mult suntem susținuți în acest proiect și nu numai, să zicem, aceste susținere nu vine numai de pe planul vrâncean, ci avem comentarii și susținere din toată România, practic, și deja se vehiculează implementarea acestui proiect și la nivel național, adică și alte orașe să preia practic ideea noastră. Odată cu implementarea proiectului, toate obiectivele turistice din Vrancea vor putea fi localizate pe Google Maps, unde va fi realizată și o panoramă a clădirii, iar informațiile vor ajunge inclusiv pe rețelele de socializare, care câștigă tot mai mulți adepți de la o zi la alta.